Un meci pe durata a 5 reprize de câte 3 minute pentru titlul european. Pauză de 1 minut și jumătate între reprize. Reguli de tie box. Nu sunt permise însă loviturile de cot. Sunt permise proiectările, dar nu proiectările peste șold. Clinciurile prelungite. Teribil de simpatizat de publicul gălățean, care l-a adoptat repede pe Atodiresei de când s-a legitimat la Fight Club Galați din toamna anului trecut. În plus, el este și moldovean. Este deloc din Fălticeni, s-a antrenat câteva luni la Suceava, a fost împreună chiar cu Ionuț Iftimoaie și apoi a primit oferta de la Galați, care a devenit cel mai puternic centru de arte marțiale profesioniste în România. Good luck both of you. Shake hands. Back to the corner. Să ne întoarcem un pic până începe lupta la meciul lui Sora de mai devreme. Discutam cu... Noi n-am avut o reluare pe knockout-ul suferit de Sora. Se pare că a fost o decizie, pe knockdown-ul, pe numărătoarea lui Sora. Că a fost o decizie întrucâtva pripită. Cei care au văzut din unghiul opus nouă faza respectivă au spus că Ciprian ar fi alunecat acolo și n-ar fi căzut din lovitură. Însă vom discuta probabil mai pe larg amănuntele și deciziile acestei gale într-o emisiune specială la TV Sport. Sportiv Varaxa și-a cerut scuze, a căzut peste Ionuț la acel clinch. Început spectaculos de partidă. Iată, se cerea lui Varaxa și aștepta ca publicul să aplaude. Este obișnuit Denis Varaxa să se lupte în fața spectatorilor români. Atenționat pentru o lovitură cu cotul. E greu să se adapteze la acest tip de luptă fără coate Varaxa. Este permis atacul din priză. Faci priză pe piciorul adversarului, să spunem. Și timp de 3 secunde ai dreptul la un atac, după care trebuie să eliberezi membrul. Ne apropiem cât de cât de toate regulile din boxul thailandez, mai puțin aceste coate care sunt foarte dure și încă nu sunt permise de organizatorii din România. Ce diferență de înălțime între Varaxa și Atodiresei. Croșeu de dreapta, puțin mai larg al lui Varaxa, s-a și dezechilibrat, era distanța cam mare. Însă a avut o reacție extraordinară, s-a agățat imediat Atodiresei ca să-l împiedice pe acesta să lovească. Să riposteze. Ionuț a lovit foarte tare cu low kick-ul pe interior, l-a dezechilibrat pe Varaxa și acesta are puterea să zâmbească. Lupta se reia din nou. Meciul pentru titlul european, Atodiresei Varaxa. Lovește foarte bine cu genunchiul din săritură Varaxa. Ionuț va căuta probabil să lupte cât mai de aproape. Iarăși nici ei n-aud ringul în gongul. Iată momentele, unele din momentele primei reprize. Ionuț la podea și Varaxa bucuros și destins după acea lovitură. N-a fost o să numărat Ionuț Atodiresei. A început runda a doua.
trupă întreagă în colțul lui Atodiresei. Sunt, cred că cel puțin 10 oameni, colegi de club, antrenori. Ca un adevărat pitbull s-a repezit Atodiresei către adversarul său și i-a prins până la urmă un croșeu de stânga. L-a luat Varaxa în clinch și a încercat să lovească bielorusul. E foarte mobil Varaxa, eschivează foarte bine, e capabil să iasă din raza de acțiune a pumnilor adversarului foarte rapid. Poate evita orice lovitură. Iată-l acum reușind o serie de brațe și de picioare. Stângă puternică trimisă de Atodiresei. Varaxa îl ia în brațe de câte ori simte că Atodiresei i-ar putea crea probleme în distanță mică. Directă de dreapta lui Varaxa, care a prins, iată, curaj și din nou l-a prins pe pitbull. Curzile ringului în clinch. S-au lovit cei doi. Au folosit coatele și low kick pe interior pentru Atodiresei, care îl dezechilibrează din nou pe bielorus. Multă lume mă vede dinainte învins, spunea Atodiresei înainte de luptă, însă vă promit că vă pregătesc câteva surprize mari. Ne spunea Ionuț de astăzi dimineață. Iată-l atacând, se întoarce cu spatele Varaxa, atenționat de arbitru să stea cu fața către adversar, să nu refuze lupta, iarăși. A încercat o lovitură din întoarcere Varaxa, a făcut pasul la timp în spate Atodiresei, care încearcă din nou să se apropie de bielorus, la ține distanță cu directele. Acum pitbullul este în clinch cu Varaxa, care respiră din ce în ce mai greu, iată, și-a scos puțin proteza din gură. Încă 20 de secunde și mergem la repriza a treia a partidei dintre Atodiresei și Varaxa. Iată, după 3 lovituri eșuate, a reușit să-l atingă pe Varaxa. Ionuț trebuie să fie foarte atent în aceste clinch-uri la genunchii lui Varaxa. El lovește foarte bine cu genunchii, punctează des pe genunchi. Se dezechilibrează Varaxa pe acest low kick de exterior al lui Atodiresei. Publicul a savurat lovitura lui Atodiresei, care a încercat acum o lovitură înaltă. A făcut pasul în spate la timp Varaxa și a reușit să iasă cu bine. Din ce în ce mai nervos Kotelnikov, antrenorul lui Varaxa, aici în colțul albastru a ringului. Antrenorul Kotelnikov, care înaintea galei se delecta la vestiare cu desene animate, se uita pe un laptop la desene animate.
Iarăși un low kick eficient trimis de Atodirese, cu care l-a dezechilibrat pe bielorus. Tactic nu se prezintă rău Atodirese, nu l-a lăsat pe Varaxa să-și facă mendrele până acum, să-și pună în valoare loviturile sale preferate. Și Varaxa a făcut exact ce a spus Kotelnikov, să ia în plin și să cadă la podea cu Atodirese pentru a-l mai obosi puțin. Pe român a dat din cap mulțumit Kotelnikov când a văzut procedeul luptătorului său. Iată că și-a încasat acest moment de relaxare. Se pare că n-a făcut decât să le enerveze pe Atodirese cu acel gest. S-a dus și repriza a treia. Încă două reprize au mai rămas din această partidă pentru titlul european, în care se întâlnesc bielorusul Denis Varaxa și românul Ionuț Atodirese. Urmărim reluările din repriza a treia, momentele de final ale reprizei, în care Atodirese, enervați de acel gest al lui Varaxa, a trecut foarte serios la treabă. L-a invitat bielorusul la luptă pe Pitbull, acesta nu a așteptat prea mult și s-a năpustit asupra sa, să nu se fi urcat lui Varaxa la cap faptul că este campion european și vicecampion mondial în acest an la box tailandez. Mai sunt încă două reprize din partida pentru titlul european deținut de Atodirese, care și-a pus centura în joc în fața bielorusului Denis Varaxa. Okay. Chuck! Enervant stilul agresiv al lui Atodirese pentru Varaxa și incredibil Kotelnikov nervos i-a aruncat prosopul lui Varaxa, campion european și vicecampion mondial, învins de Pitbull-ul Atodirese. N-a mai suportat Evgeni Kotelnikov evoluția elevului său, care și-a luat-o în cap. Iată, nici nu l-a privit Kotelnikov în ochi pe Varaxa și l-a penalizat cu acest abandon. Da, o poveste foarte ciudată pe care o să o deslușim după gală și o să vă dăm ceva amănunte mâine la știrile ProTV. Un gest nervos al antrenorului Kotelnikov, care a aruncat prosopul în ring. Iată-l pe Denis Varaxa plecând cu mâinile în cap spre vestiar. N-a mai schimbat nicio vorbă cu Kotelnikov, nici nu s-a uitat la el. Și rămânând în posesia centurii de campion european, Ionuț Atodirese! Faptul că antrenorul Kotelnikov a aruncat prosopul nu scade cu nimic meritele lui Atodirese, care într-adevăr s-a pregătit cât se poate de serios pentru această partidă pe care a abordat-o excelent din toate punctele de vedere. Iată-l felicitat acum de promotorul Eduard Dirimia și de Ionuț Iftimoaie. Delir în rândurile celor din stafful lui Atodirese. Antrenorul Panaid și ceilalți colegi de la Fight Club Galați exultă pe margine.